Cum să-ți construiești disciplina interioară prin stoicism în tăcere? Ai observat vreodată cum unele persoane par să aibă un control extraordinar asupra vieților lor, în timp ce altele sunt constant aruncate încoace și încolo de fiecare impuls și tentație? Care este secretul lor? Astăzi vom descoperi împreună cum să construiești disciplina interioară prin înțelepciunea stoică. Nu printr-o revoluție zgomotoasă, ci printr-o transformare tăcută și profundă care va schimba totul. Trăim într-o lume a gratificării instantanee. Vrei ceva? Îl poți avea acum. Plictisit? Există o aplicație pentru asta. Stresat? Există o distracție la un click distanță. Dar această cultură a satisfacerii imediate ne face slabi. Ne transformă în sclavi ai impulsurilor noastre, ai emoțiilor noastre, ai circumstanțelor noastre. Și cel mai grav, nici măcar nu realizăm că am pierdut controlul. Filozofii stoici, Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus, trăiau în vremuri la fel de pline de tentații și distracții ca ale noastre. Totuși au reușit să dezvolte o disciplină interioară atât de puternică încât a rezistat milenii, nu prin reguli rigide sau autotorură, ci prin înțelegerea profundă a naturii umane și prin practici simple, dar transformatoare. Înainte de a continua, te rog să-mi arăți susținerea ta dând un like acestui videoclip. Abonează-te la canal și activează notificările pentru a nu pierde niciun material nou. Fiecare dintre noi are potențialul de a dezvolta această disciplină interioară. Să descoperim cum. Principiul 1. Recunoașteți slăbiciunile fără rușine. Primul pas către disciplina interioară este paradoxal. Trebuie să recunoști unde nu ai disciplină. Sună simplu, nu-i așa? Dar câți dintre noi suntem cu adevărat onești cu noi înșine despre slăbiciunile noastre? Epictetus, care a fost sclav înainte de a deveni filosof, spunea ceva revoluționar. Nu poți învăța ceea ce crezi că deja știi. Dacă nu recunoști că ai o problemă, cum ai putea să o rezolvi? Dacă nu admiți că îți lipsește disciplina în anumite arii, cum ai putea să o construiești? Dar iată partea dificilă. Recunoașterea slăbiciunilor tale nu înseamnă să te biciuiești pentru ele. Nu înseamnă să te afunzi în autocritică toxică sau rușine. Înseamnă să privești cu onestitate și compasiune. Da, aici sunt slab și este în regulă, pentru că acum știu unde trebuie să lucrez. Gândește-te la ultimul tău eșec de disciplină. Poate că ai promis că vei merge la sală și nu ai făcut-o. Poate că ai spus că vei reduce timpul petrecut pe social media și totuși te trezești derulând ore întregi. Poate că ai planificat să mănânci mai sănătos, dar te-ai prăbușit la prima tentație. Ce s-a întâmplat de fapt în acele momente? Cel mai probabil nu a fost lipsa de informație. Știai ce trebuia să faci. A fost o deconectare între ceea ce voiai să faci și ceea ce ai făcut efectiv. Și acea deconectare are o cauză. Poate că erai obosit, poate că erai stresai, poate că slăbiciunea ta vine dintr-un loc emoțional mai profund, în care nu l-ai explorat încă. Seneca scria, partea lui a cunoașterii este să recunoști ignoranța ta. Același principiu se aplică disciplinei. Prima parte a construirii disciplinei este să recunoști unde nu o ai. Nu ca pe o condamnare, ci ca pe un diagnostic. Primul pas către vindecare. Există un exercițiu stoic puternic pe care îl poți face chiar acum. Ia o foaie de hârtie sau deschide un document și scrie cu onestitate brutală unde îmi lipsește disciplina în viața mea. Nu te cenzura, nu te judeca, doar observă și notează. Poate vei scrie, îmi lipsește disciplina în rutina de dimineață, apăs snooze de 5 ori în loc să mă ridic. Sau, îmi lipsește disciplina în mâncare, mănânc emoțional când sunt stresat. Sau, îmi lipsește disciplina în finanțe, cheltui impulsiv pe lucruri de care nu am nevoie. Ceea ce este fascinant este că simpla recunoaștere a acestor slăbiciuni diminuează puterea lor asupra ta. Când aduci ceva în lumină, când îl numești, încetează să mai fie un demon
invizibil, care te controlează din umbră, devine doar o provocare pe care o poți aborda. Marcus Aurelius, cel mai puternic om din lume în timpul său, își recunoștea constant slăbiciunile în jurnalul său privat. Scria despre tendința sa de a fi furios, despre tentația de a ceda la plăceri, despre dificultatea de a rămâne virtuos. Și tocmai această onestitate l-a făcut capabil să lucreze asupra acestor aspecte. Dar iată ce este crucial. Recunoașterea trebuie făcută în tăcere, nu ca spectacol pentru alții. Nu este vorba despre a anunța pe social media "am o problemă cu disciplina". Este vorba despre un moment intim de adevăr cu tine însuți. Când recunoști slăbiciunile tale fără rușine, ceva se schimbă fundamental. Nu mai cheltuiești energie încercând să ascunzi sau să negi problemele. Toată acea energie devine disponibilă pentru a lucra efectiv asupra lor. Și iată ce trebuie să înțelegi. Toată lumea are slăbiciuni. Absolut toată lumea. Persoanele care par incredibil de disciplinate nu sunt supraomeni fără tentații. Ei au doar practica de a recunoaște slăbiciunile lor și de a construi sisteme pentru a le gestiona. Așadar, primul principiu: recunoașteți slăbiciunile cu onestitate, dar fără rușine. Privește-te în oglindă și spune adevărul. Nu pentru a te pedepsi, ci pentru a ști de unde începi. Pentru că nu poți ajunge unde vrei să fii dacă nu știi unde ești acum. Principiul 2. Începe microscopic. Puterea obiceiurilor minuscule. Acum că ai recunoscut unde îți lipsește disciplina, instinctul natural este să faci o schimbare masivă, dramatică. Dar acesta este exact unde majoritatea oamenilor eșuează. Ei încearcă să sară de la zero la eroic peste noapte. Stoicii înțelegeau ceva profund despre natura schimbării. Se construiește prin acțiuni mici, repetate consecvent, nu prin gesturi mari și spectaculoase care nu pot fi susținute. Marcus Aurelius scria: concentrează-te pe acest lucru mic pe care trebuie să-l faci acum și fă-l bine. Nu fă toate lucrurile perfect. Nu transformă-ți întreaga viață azi, ci acest lucru mic, chiar acum. Să luăm un exemplu concret. Spui că vrei să dezvolți disciplina de a citi mai mult. Mulți oameni își stabilesc obiective grandioase. Voi citi o oră pe zi. Dar dacă în ultimele 6 luni nu ai citit deloc, sărirea la o oră pe zi este o schimbare atât de drastică încât creierul tău va rezista. În schimb, ce se întâmplă dacă te angajezi să citești doar o pagină pe zi? Doar una. Pare ridicol de mic, nu-i așa? Dar aici este magia. O pagină este atât de mică încât nu poți avea scuze. Nu poți spune "nu am timp" pentru o pagină. Și când citești acea pagină, îți antrenezi creierul că ești genul de persoană care citește zilnic. Adesea, după ce citești o pagină, vei continua și vei citi mai mult. Dar chiar dacă nu o faci, acea pagină contează. Pentru că nu construiești disciplina prin acțiuni mari și rare. O construiești prin acțiuni mici și constante. Seneca observa: nu este pentru că lucrurile sunt dificile că nu îndrăznim. Este pentru că nu îndrăznim că lucrurile sunt dificile. Când faci obiectivul atât de mic încât este aproape imposibil să eșuezi, înlături rezistența și odată ce ai momentum, este mult mai ușor să continui. Există un concept în fizică: inerția. Un obiect în repaus tinde să rămână în repaus, dar odată ce este în mișcare, tinde să rămână în mișcare. Același principiu se aplică disciplinei. Începutul, trecerea de la repaus la mișcare, necesită cea mai multă energie. Dar odată ce ai început, continuarea devine exponențial mai ușoară. Așadar, în loc să încerci să implementezi 10 obiceiuri noi simultan, alege unul singur și fă-l atât de mic încât pare ridicol. Vrei să meditezi? Nu începe cu 30 de minute. Începe cu 30 de secunde. Vrei să faci exercițiu? Nu încerca să alergi 5 km, fă 2 genuflexiuni. Cheia este că mărimea acțiunii nu contează la început,
Ceea ce contează este consecvența, pentru că ceea ce construiești nu este doar rezultatul obișnuinței, citirea cărții Corpul Sănătos. Ceea ce construiești este identitatea. Sunt genul de persoană care își respectă angajamentele. Sunt genul de persoană care are disciplină. Și această identitate se construiește prin dovezi mici, repetate. Fiecare pagină citită este o dovadă. Fiecare meditație de 30 de secunde este o dovadă. Fiecare genuflexiune este o dovadă. Și când acumulezi suficiente dovezi, identitatea ta se schimbă. Nu mai trebuie să te forțezi. Devii pur și simplu persoana care face aceste lucruri. Epictetus spunea studenților săi, dacă vrei să fii scriitor, scrie. Sună simplu până la trivial, dar este profund. Nu pregătește-te să scrii, nu citește despre scris, ci scrie. Acțiunea, oricât de mică, este ceea ce contează. Așadar, al doilea principiu începe microscopic. Alege un obicei pe care vrei să îl construiești și fă-l atât de mic încât nu poți eșua. Apoi fă-l în fiecare zi, fără excepții, timp de cel puțin 30 de zile. Nu pentru rezultatul în sine, ci pentru a construi dovada către tine însuți că ești o persoană disciplinată. Principiul 3. Creează fricțiune pentru rău. Elimină fricțiunea pentru bine. Stoicii erau maestri la înțelegerea psihologiei umane. Ei știau ceva esențial. Disciplina nu este doar despre forța de voință, este despre designul mediului tău. Marcus Aurelius scria, așa cum gândurile tale sunt, așa va fi mintea ta, pentru că sufletul este colorat de gânduri. Dar gândurile tale sunt modelate de ceea ce vezi, de ceea ce este ușor accesibil, de ceea ce te înconjoară. Gândește-te la asta. Câte dintre eșecurile tale de disciplină au fost cu adevărat eșecuri de forță de voință și câte au fost pur și simplu rezultatul unui mediu care făcea alegerea greșită mai ușoară decât alegerea corectă? Vrei să mănânci mai sănătos, dar frigiderul tău este plin de junk food. Vrei să citești mai mult, dar telefonul cu toate aplicațiile de social media este pe noptieră lângă tine. Vrei să dormi mai devreme, dar televizorul este în dormitor. În fiecare din aceste situații te lupți împotriva mediului tău. Și adevărul este, mediul de obicei câștigă. Nu pentru că ești slab, ci pentru că creierul uman este programat să aleagă calea de cea mai mică rezistență. Dar iată vestea bună, poți folosi această tendință în avantajul tău. Poți crea fricțiune pentru comportamentele pe care vrei să le eviți și poți elimina fricțiunea pentru comportamentele pe care vrei să le adopți. Seneca își sfătuia prietenii să evite locurile și situațiile care îi tentau spre viciu. Nu pentru că ar fi trebuit să aibă forță de voință perfectă în orice circumstanță, ci pentru că era mai înțelept să evite tentația decât să se bazeze pe rezistență constantă. Să luăm exemple concrete de cum arată acest principiu în practică. Vrei să reduci timpul pe social media? Nu te baza pe forța de voință să reziști aplicației care este la un click distanță. În schimb, șterge aplicațiile de pe telefon. Dacă vrei să le verifici, va trebui să te loghezi prin browser, un pas suplimentar care creează fricțiune suficientă pentru a opri majoritatea utilizărilor impulsive. Vrei să mănânci mai sănătos? Nu păstra junk food în casă. Punct. Dacă vrei chipsuri la ora 11 noaptea, va trebui să te îmbraci, să ieși din casă, să mergi la magazin. Majoritatea timpului nu vei face asta. Fricțiunea îți salvează disciplina. Vrei să te trezești mai devreme? Pune-ți telefonul, care este deșteptătorul tău, în partea opusă a camerei. Când deșteptătorul sună, va trebui să te ridici fizic din pat pentru a-l opri. Și odată ce ești în picioare, este mult mai ușor să rămâi treaz decât să te târăști înapoi în pat. Pe de altă parte, elimină fricțiunea pentru comportamentele bune. Vrei să faci exercițiu dimineața? Pune-ți hainele de sport lângă pat în seara precedentă. Așa, când te trezești, nu trebuie să decizi, să cauți, să te gândești. Doar te îmbraci și începi. Vrei să citești mai mult?
ține o carte pe pernă ta. Primul lucru pe care îl vezi când te așezi în pat este cartea, nu telefonul. Vrei să bei mai multă apă? Ține o sticlă mare pe birou, mereu plină. Nu este vorba despre a decide să bei apă, este vorba despre că apa este mereu în fața ta. Ceea ce faci este să transformi disciplina dintr-o bătălie constantă de forță de voință într-un set de sisteme care funcționează pentru tine. Nu mai lupți împotriva naturii umane. Lucrezi cu ea. Marcus Aurelius înțelegea acest principiu profund. El scria despre importanța de a te înconjura de oameni virtuoși, de a citi texte înălțătoare, de a crea un mediu care să îți susțină valorile. Nu se baza doar pe forță de voință, își crea un mediu care făcea virtuțile mai ușor de practicat. Există un vechi proverb: cel mai ușor mod de a rezista tentației este să nu fii tentat. Sună simplu, dar este incredibil de profund. În loc să îți testezi forța de voință zilnic, elimină sursele de tentație din viața ta. Și nu este vorba despre perfecțiune. Tentațiile vor exista mereu. Dar când reduci numărul de bătălii pe care trebuie să le lupți, zilnic îți conservi energia pentru momentele când contează cu adevărat. Așadar, al treilea principiu: nu te baza doar pe forță de voință. Creează fricțiune pentru comportamentele rele și elimină fricțiunea pentru comportamentele bune. Designul mediului tău astfel încât alegerea corectă să fie alegerea ușoară. Principiul 4. Pregătește-te pentru eșec. Premeditatio malorum. Aici vine una dintre cele mai puternice și mai puțin înțelese practici stoice: pregătirea mentală pentru adversitate. Stoicii o numeau premeditatio malorum, premeditarea răului. Sună pesimist? Nu este. Este exact opusul. Este ceea ce te face capabil să faci față oricărei provocări fără a fi distrus de ea. Seneca scria: este în puterea noastră să ne pregătim minții pentru orice întorsătură pe care o pot lua evenimentele și să fim siguri că nimic nu se întâmplă neașteptat. Când anticipezi dificultățile, ele nu te mai pot surprinde și copleși. Gândește-te la cum majoritatea oamenilor abordează disciplina. Ei fac un plan perfect, bazat pe circumstanțe perfecte. Voi merge la sală la 6 dimineața în fiecare zi. Grozav. Dar ce se întâmplă când trebuie să stai până târziu pentru un proiect de muncă? Când te simți bolnav? Când vremea este groaznică? Când nu ai motivație? Pentru că nu te-ai pregătit pentru aceste scenarii. Când apar și vor apărea, te prăbușești. Un singur eșec devine 2, apoi 3 și în scurt timp ai abandonat complet obiceiul. Dar ce se întâmplă dacă în schimb te-ai pregăti în avans? Ce se întâmplă dacă când stabilești obiectivul te-ai întreba care sunt toate modurile în care aș putea eșua și cum voi răspunde când se întâmplă? Acesta este premeditatio malorum în acțiune. Nu este gândire negativă, este planificare strategică. De exemplu, planul meu este să merg la sală la 6 dimineața, dar știu că vor fi zile când voi sta până târziu la muncă. Așadar, planul meu de rezervă este că dacă mă culc după miezul nopții, voi face cel puțin 10 minute de exercițiu acasă în loc să merg la sală. Astfel, mențin obiceiul chiar dacă nu pot face antrenamentul complet. Sau, planul meu este să meditez 20 de minute în fiecare dimineață. Dar știu că vor fi dimineți haotice când copiii vor avea nevoie de mine urgent. Planul meu de rezervă este că voi face cel puțin 2 minute de respirație conștientă, chiar dacă este în mașină, înainte de a intra la serviciu. Observ diferența. În loc să ai un singur plan rigid care se prăbușește la prima provocare, ai un plan principal și planuri de rezervă. Astfel, când viața se întâmplă și va se întâmpla, nu eșuezi, te adaptezi. Marcus Aurelius practica constant această tehnică. El își imagina pierderea puterii, a bogăției, chiar a vieții, nu pentru a fi deprimat, ci pentru a se pregăti mental. Astfel, când adversitatea venea și ca împărat venea constant, nu era distrus de ea, era pregătit. Există încă un aspect crucial al acestei practici:
Când te pregătești pentru eșec, îl destigmatizezi. Eșecul nu mai este această catastrofă de neimagnat, care înseamnă că ești un ratat. Este pur și simplu una dintre posibilitățile pe care le-ai anticipat și pentru care ai un plan. De fapt, poți merge și mai departe. Poți decide în avans. Când eșuez, nu dacă, ci când, îmi voi da o oră să fiu dezamăgit. Apoi mă voi întreba ce pot învăța din asta și voi continua. Această abordare transformă complet relația ta cu eșecul. Nu mai este sfârșitul. Este feedback. Este informație despre ce funcționează și ce nu funcționează. Este parte din proces, nu dovada că ar trebui să renunți. Epictetus spunea studenților săi, când întreprinzi o acțiune, amintește-ți ce fel de acțiune este. Dacă mergi la baie, gândește-te la lucrurile care se întâmplă acolo. Oamenii care stropesc apă, oamenii care înjură, oamenii care fură. Vei merge cu mai multă siguranță dacă te gândești, vreau să fac baie și să-mi păstrez propriul judecată în armonie cu natura. Este același principiu. Când te pregătești mental pentru obstacole, nu ești surprins de ele. Și când nu ești surprins, nu reacționezi cu panică sau resemnare, răspunzi cu calm și adaptare. Așadar, al patrulea principiu, pregătește-te pentru eșec. Când stabilești un obiectiv de disciplină, întreabă-te, cum aș putea eșua? Ce obstacole vor apărea cu siguranță? Și cum voi răspunde? Apoi, fă-ți planuri de rezervă. Astfel, când dificultățile vin și vor veni, vei fi pregătit. Principiul 5. Măsoară progresul, nu perfecțiunea. Unul dintre cele mai mari ucigașe de disciplină este perfecționismul. Ai o săptămână perfectă cu noul tău obicei, apoi eșuezi odată. Și în loc să continui, te gândești, am stricat totul, la ce bun să continui? Și abandonezi complet. Stoicii înțelegeau că perfecțiunea nu este obiectivul. Progresul este obiectivul. Seneca scria despre sine însuși, nu sunt un înțelept și ca să-ți dau o consolație pentru nevoia ta de stimă de sine, nu voi fi niciodată. Așadar, cere de la mine nu că voi fi egal cu cei mai buni, ci că voi fi mai bun decât cei răi. Este suficient pentru mine să scad ceva zilnic din viciile mele. Observe asta, să scad ceva zilnic, nu să elimin complet toate viciile, nu să devin perfect peste noapte, ci să fiu puțin mai bun azi decât am fost ieri. Aceasta este esența adevăratei discipline, nu perfecțiunea rigidă care se prăbușește la primul eșec, ci îmbunătățirea constantă, incrementală, care se acumulează în timp. Există un concept matematic numit dobândă compusă. Dacă îmbunătățești ceva cu doar 1% pe zi, în un an vei fi de 37 de ori mai bun. Nu 360% mai bun, 37% mai bun, pentru că îmbunătățirile se construiesc una peste alta. Același principiu se aplică disciplinei. Nu trebuie să faci salturi uriașe, trebuie doar să faci pași mici, consecvenți, în direcția corectă. Și acei pași se vor acumula în transformări pe care nici măcar nu le poți imagina acum. Dar iată cheia, trebuie să măsori progresul, nu perfecțiunea. Cum arată asta în practică? În loc să te gândești, am eșuat pentru că nu am meditat astăzi, te gândești, am meditat 6 din 7 zile această săptămână. Asta este 86%, mult mai bine decât 0% de săptămâna trecută. În loc să te gândești, sunt un eșec pentru că am mâncat desert, te gândești, am făcut alegeri sănătoase la 20 din 21 de mese această săptămână. Asta este un progres real. Schimbarea pare subtilă, dar este transformatoare. Într-un caz te concentrezi pe eșecul singular și folosești asta ca dovadă că ești lipsit de disciplină. În celălalt caz te concentrezi pe tendință și tendința arată îmbunătățire. Marcus Aurelius își amintea constant, poți reîncepe complet în orice moment. Este o dintre cele mai frumoase lucruri despre viața mentală. Nu trebuia să fie perfect. Putea eșua dimineața și putea reîncepe după amiază. Fiecare moment era o nouă oportunitate. Există o tehnică practică pe care o poți folosi. Ține un calendar vizual al progresului tău. Pentru fiecare zi când îți faci obiceiul,
Pune un X pe calendar. Obiectivul tău nu este să nu rupi niciodată lanțul, pentru că vei rupe lanțul. Obiectivul tău este să ai mai multe X-uri decât zile goale. Și când rupi lanțul, nu petreci zile biciuindu-te. Îți dai voie să fii dezamăgit pentru câteva minute. Apoi te întrebi ce pot învăța și a doua zi pui un nou X. Această abordare te eliberează de perfecționism fără a te elibera de responsabilitate. Îți ceri în continuare să faci eforturi constante, dar nu te distrugi pentru imperfecțiunea umană inevitabilă. Epictetus spunea: nu te îngrijora de a face mari acte eroice, fă-ți treaba zilnică bine. Aceasta este esența. Nu trebuie să fii erou, trebuie doar să fii constant. Așadar, al cincilea principiu, măsoară progresul, nu perfecțiunea. Ține evidența eforturilor tale, celebrează îmbunătățirea, oricât de mică, și când eșuezi, pentru că vei eșua, învață și reîncepe imediat, pentru că disciplina nu se măsoară în zile perfecte, se măsoară în consistență pe termen lung. Principiul 6. Folosește durerea ca pe un profesor stoicii. Avea o relație unică cu durerea și disconfortul. Nu îl căutau în mod masochist, dar nici nu îl evitau cu orice preț. Îl vedeau ca pe un profesor esențial. Marcus Aurelius scria: ce stă în cale devine calea. Obstacolele, dificultățile, durerea, acestea nu sunt lucruri care te opresc din a dezvolta disciplină. Sunt lucrurile care construiesc disciplina. Gândește-te la asta. Când este cu adevărat testată disciplina ta? Nu când totul merge ușor, când ești motivat, entuziast, când circumstanțele sunt perfecte. În acele momente, oricine poate avea disciplină. Adevărata disciplină este testată când nu vrei să faci ceva, când este greu, când fiecare fibră din corpul tău spune nu azi și totuși o faci oricum. Această capacitate de a acționa împotriva rezistenței se construiește doar prin a face lucruri grele. Nu poți dezvolta mușchi fără să ridici greutăți care rezistă. Nu poți dezvolta disciplină fără să faci lucruri care te incomodează. Seneca își antrena activ toleranța la disconfort. Dormea periodic pe un pat dur, mânca mâncare simplă, se îmbrăca în haine vechi. Nu pentru că era sărac, era unul dintre cei mai bogați oameni din Roma, ci pentru a-și antrena mintea să nu fie sclava confortului. El scria: stabilește anumite zile în care să te retragi de la afacerile tale și să te mulțumești cu foarte puțin. Începe să cultivi o relație cu sărăcia, pentru că nu este sărac cel care are puțin, ci cel care dorește mai mult. Aceasta nu este o predicație despre sărăcie, este o lecție despre libertate. Când nu ești sclav confortului, când poți fi bine chiar și în disconfort, devii de neatins. Circumstanțele externe își pierd puterea asupra ta. Cum aplici acest principiu în construirea disciplinei? Nu prin a te tortura inutil, ci prin a accepta, chiar a îmbrățișa, disconfortul care vine cu schimbarea. Când alarma sună dimineața și patul este cald și confortabil și te ridici oricum, simți disconfortul. Dar în loc să fugi de el sau să te plângi mental, de el îl observe cu curiozitate. Iată rezistența, iată ce simt când fac ceva greu și totuși pot continua. Când vrei să mănânci junk food și alegi în schimb salată, simți lipsa gratificării instant. Dar în loc să te concentrezi pe ce îți lipsește, te concentrezi pe ce construiești. Aceasta este senzația dezvoltării autocontrolului. Este incomod, dar este și putere. Când vrei să verifici social media și reziști impulsului, simți plictiseala sau anxietatea. Dar în loc să cedezi, imediat stai cu senzația: pot tolera asta, pot fi bine chiar și fără distracție constantă. Ceea ce faci este să îți antrenezi sistemul nervos să tolereze disconfortul fără a fugi automat de el. Și această capacitate este supraputerea disciplinei. Marcus Aurelius își amintea: poți îndura durere,
Poți supraviețui oricărui lucru pe care mintea ta îl poate concepe. Nu spunea că va fi plăcut, spunea că poți face față. Există o diferență uriașă între durere și suferință. Durerea este senzația fizică sau psihologică. Suferința este povestea pe care o spui despre durere. Nu pot suporta asta, este groaznic. Vreau să se termine acum. Când încetezi să mai spui povestea și doar experimentezi senzația, descoperi ceva uimitor. Poți tolera mult mai mult decât credeai. Și cu cât practici mai mult această toleranță, cu atât devine mai ușoară. Epictetus, care fusese torturat ca sclav, spunea: nu sunt circumstanțele care te deranjează, ci opiniile tale despre circumstanțe. Durerea este inevitabilă, dar suferința, narativa ta despre durere, este opțională. Așadar, al 6-lea principiu, folosește durerea ca pe un profesor. Nu fugi automat de disconfort. În schimb, când faci ceva greu, observă rezistența fără a te identifica cu ea. Spuneți: iată disconfortul și pot continua oricum. Fiecare astfel de moment construiește mușchiul disciplinei. Principiul 7. Creează ritualuri sacre. Ultimul principiu este despre transformarea disciplinei dintr-o corvoadă într-o practică cu semnificație profundă. Stoicii înțelegeau puterea ritualului, nu ca superstiție, ci ca ancorare a valorilor în acțiuni concrete. Marcus Aurelius avea un ritual de dimineață. Înainte de a începe ziua ca împărat, petrecea timp citind filozofie și scriind în jurnalul său. Nu era o simplă obișnuință, era un ritual sacru care îl conecta cu valorile sale și îl pregătea pentru provocările zilei. Seneca scria scrisori către prieteni în fiecare seară, reflectând asupra zilei trecute. Nu era doar o corespondență, era un ritual de introspecție și îmbunătățire continuă. Există o diferență profundă între un obicei și un ritual. Un obicei este mecanic, făcut fără gândire. Un ritual este intenționat, încărcat cu semnificație. Când transformi practicile tale de disciplină în ritualuri, ele devin ceva pe care nu vrei să le ratezi. Cum creezi un ritual? Începe prin a încadra practica asta într-un context mai mare de semnificație. De exemplu, în loc să vezi meditația de dimineață ca pe o simplă sarcină de pe lista ta, o vezi ca pe momentul sacru când te conectezi cu tine însuți, când îți stabilești intențiile pentru zi, când te ancorezi în calm înainte de furtuna zilei. Este aceeași acțiune, 10 minute de meditație, dar semnificația este transformată. În loc să vezi antrenamentul ca pe ceva pe care trebuie să-l faci, îl vezi ca pe ritualul în care îți honori corpul, îți construiești reziliența, îți demonstrezi că ești capabil de lucruri grele. Este același antrenament, dar intenția este diferită. Poți adăuga elemente care fac practica să se simtă mai ritualistică. Poate aprinzi o lumânare înainte de meditație, poate asculți o anumită melodie înainte de a scrie, poate bei ceai dintr-o cană specială în timp ce citești dimineața. Aceste elemente par mici, dar servesc un scop important. Semnalizează creierului tău că intri într-un spațiu sacru. Nu este timpul obișnuit, este timpul tău special, ritualistic. Marcus Aurelius scria despre importanța de a începe ziua cu gândul corect. Când te trezești dimineața, spuneți: oamenii cu care voi interacționa azi vor fi indiscreți, nerecunoscători, aroganți. Dar eu nu voi fi deranjat pentru că nu pot să trăiesc fără acești oameni. Acesta era ritualul său, o pregătire mentală care îi stabilita cadrul pentru zi. Nu era pesimism, era realism, pregătire care îl făcea imperturbabil. Poți crea propriul tău ritual de dimineață. Poate începe cu 30 de secunde când îți stabilești intenția: astăzi voi fi prezent, astăzi voi acționa cu disciplină, astăzi voi fi versiunea mea cea mai bună. Apoi meditezi, citești, scrii, orice practici care te ancorează în valorile tale. Ritualul de seară este la fel de important. Seneca scria:
Când lumina este scoasă și soția mea a tăcut, examinez întreaga mea zi și reconsider ce am făcut și spus. Nu ascund nimic de mine însumi, nu trec peste nimic. Aceasta era practica sa de reflexie de seară, un ritual de introspecție onestă. Nu pentru a se biciui pentru greșeli, ci pentru a învăța constant. Poți adopta un ritual similar. Înainte de a dormi, întreabă-te: unde am fost disciplinat astăzi? Unde am eșuat? Ce pot face mai bine mâine? 5 minute de reflexie onestă. Apoi lași ziua să plece și te pregătești pentru somn. Ritualurile creează container pentru practica ta. Fac din disciplină nu o corvoadă pe care o înduri, ci o practică sacră prin care te devii cine vrei să fii. Epictetus spunea: fiecare zi oferă o nouă oportunitate. Ziua de azi este tot ce ai. Fă-o să înconteze. Ritualurile tale zilnice sunt modul în care îți asiguri că ziua contează, că nu trece fără intenție, că construiești constant caracterul pe care îl dorești. Așadar, al 7-lea și ultimul principiu: creează ritualuri sacre în jurul practicilor tale de disciplină. Nu le face sarcini mecanice, ci momente intenționate care te conectează cu valorile tale cele mai profunde. Astfel, disciplina încetează să fie ceva ce trebuie să faci și devine ceva ce alegi să faci, pentru că te face să te simți conect cu cine ești cu adevărat. Concluzie: calea tăcută către putere. Am ajuns la sfârșitul călătoriei noastre prin cele 7 principii stoice ale disciplinei interioare. Să le recapitulăm. 1. Recunoașteți slăbiciunile fără rușine. Onestitatea este începutul transformării. 2. Începe microscopic. Obiceiurile minuscule construiesc caractere masive. 3. Creează fricțiune pentru rău, elimină fricțiunea pentru bine. Designul mediului învinge forța de voință. 4. Pregătește-te pentru eșec. Anticiparea face adversitatea suportabilă. 5. Măsoară progresul, nu perfecțiunea. Consistența învinge perfecționismul. 6. Folosește durerea ca profesor. Disconfortul construiește capacitate. 7. Creează ritualuri sacre. Semnificația transformă disciplina din corvoadă în practică. Acestea nu sunt trucuri rapide sau hack-uri de productivitate. Sunt principii profunde care, când sunt aplicate cu consecvență, transformă cine ești la nivel fundamental. Marcus Aurelius ne lasă cu acest gând: calitatea vieții tale este determinată de calitatea gândurilor tale. Și gândurile tale sunt modelate de acțiunile tale zilnice. Când construiești disciplină prin pași mici, constanți, intenționat, construiești nu doar abilități, ci caracter. Seneca ne reamintește: începe imediat să trăiești și consideră fiecare zi separată ca pe o viață. Nu amâna, nu aștepta momentul perfect, nu te scuza că nu ești gata. Începe acum, chiar acum, cu cel mai mic pas posibil. Și cel mai important, fă-o în tăcere. Nu anunța transformarea ta, nu te lăuda cu noile tale obiceiuri, nu cere validare pentru fiecare pas mic. În schimb, lasă rezultatele să vorbească. Lasă schimbarea ta să fie evidentă, nu din ce spui, ci din cine devii. Lumea este plină de zgomot, oameni care vorbesc despre ce vor să facă, ce plănuiesc să schimbe, cine vor să devină. Dar stoicii ne învață o cale diferită, calea tăcută a acțiunii consecvente. Nu spectacol, nu fanfară, doar lucru constant, zilnic, care te transformă incremental din cine ai fost în cine alegi să devii. Epictetus, în ultimele sale cuvinte către studenți, a spus: acum este timpul să demonstrezi dacă ai fost cu adevărat un student de filozofie sau doar un admirator de cuvinte frumoase. Așadar, prietene, îți pun aceeași provocare. Nu fii doar un admirator de idei frumoase despre disciplină. Fii cineva care le trăiește. În fiecare zi mică, în fiecare alegere mică, în fiecare moment mic, când îți respecti angajamentele față de tine însuți, acolo
Construiești disciplina interioară care nu poate fi clătinată de circumstanțe externe. Calea nu este ușoară, dar este simplă și este accesibilă fiecăruia dintre noi, chiar acum. Dacă ai găsit valoare în acest material, te rog să lași un like, să te abonezi la canal și să activezi notificările pentru mai mult conținut despre stoicism și dezvoltare personală. În comentariile de mai jos te provoc să scrii "Încep astăzi". Astfel voi ști că ai înțeles mesajul și că ești gata să începi. Construirea disciplinei tale interioare. Amintește-ți, disciplina pe care o cauți nu vine dintr-o forță externă, vine din alegerile tale zilnice, din microdeciziile tale, din capacitatea ta de a face ceea ce știi că trebuie făcut chiar când nu vrei să o faci. În tăcere, fără fanfară, fără să ceri permisiune sau validare, începe astăzi. Un pas mic, apoi mâine încă unul. Și zi de zi vei construi ceva de neclintit. Mulțumesc că ai fost alături de mine în această călătorie. Fie ca înțelepciunea stoică să te ghideze în construirea disciplinei care va transforma viața ta. Până data viitoare, rămâi puternic și disciplinat.